Bun venit la un episod. Astăzi o să luăm niște colaje din astea ca să luăm costumul, că am auzit că se dă pe hartă și vreau să îi iau. Ce am acolo? Eu am mai jucat ca să mai iau. Am 18. Dar vreau ca să vedeți și voi cum sunt, cum arată și vreau să vedeți și voi. Și hai să începem. Cred că o să-mi iau elitul ăsta. Nu știu, dar 100% cred că o să mi-l iau. Mai mult mi-l iau pentru mișcarea asta și pentru costumul ăsta. Chiar îmi place. Cred că o să mi-l iau. Ia să vedem ce misiuni mai avem. Bă. Vedem după aia. Dar nu mai dau meciuri. Da, un meci să vi-l arăt și videoclipul o să fie scurt. Nu uitați să dați like, să ziceți că să vă abonați la canalul meu. Și cel mai important este butonul ăla, ca să nu uitați niciun videoclip. Apăsați pe abonare, abonează-te și după aceea o să oțel, să like, cel mai important. Hai să sărim cam pe aici. Nu știu, asta mi se pare mie că sunt pe aici. Și da, o să vedeți cât de repede se găsesc. Foarte repede. Pentru tot și placa și costumul vă trebuie 50. Pentru fără placă vă trebuie vreo 40 ceva. Și ori de-abia am 18. Uitați cum arată de arme de... Eu vreau să vă arăt. Că doar asta fac. Mai fac și un kill. Hai ca să-mi iau o armă. Hai că am găsit de... Băi, ești nebun, asta se dă pe jos. O să vă arăt cât de ușor se găsesc. Foarte ușor. Nu știu, pentru mine așa se găsesc ușor. Și o să vă arăt și un mod ca să luați mai multe. Din una, sau luați 2 sau 4, cum am luat eu. Meciul trecut. Că n-am filmat, îmi pare rău că n-am filmat. Dar o să filmez acum. Așa, hai să punem un pic muzică. Eu tac. Eu toate vegetele din țară la mișto. Softică-ți pe mine că fac numai ce vreau eu. Că fac numai eu de euro. Și fac muzică la mișto. Și stile Andreea și Antonina. Dar că nu știu care dintre voi e femeia. Acum toate fetele, cred că-i timpul ca velea să facă un test ADN. Să vedem dacă pe bune ăia sunt copiii lui sau ai lui, ar putea fi oricui. Fata la
la schimb toată viața pe o zi din viața mea, viața mea. Pe o zi din viața mea. Lângă mine niciodată niciun fraier n-o să stea, n-o să stea. Niciun fraier n-o să stea. Eu toate vedetele din țară la mișoc s-o pe mine că fac numai ce vreau eu. Că mai euro, 10.000 de euro, și fac muzică la mișto. Senzo a venit de la cum a venit, a și plecat și toată lumea la ai 50 de ani, ești un sclav, dă-te morții. Cum îți permiți tu să îmi faci mie dis la ani? Credeai că o las așa și că n-o să-ți răspund vreodată, dar ai uitat că demonii nu iartă niciodată. Eu te-am dezgropat, tot eu te îngrop. Încerci și tu să fii trepăr, dar nu îți iese deloc. Spune-te câți ani ai mai văzut un loc în tot. Iau eu de tine, erai uitat de tot. Viața mea, de-acum ești tranța mea. Îmi bag joc de tine cum vrea inimioara mea. N-ai ce să mai faci, n-ai unde să fugi. Te-am iertat de atâtea ori, acum e vremea să... Dacă baby abi dispare, ce să facă velea oare? Cine îi mai dă valoare? Cine îi mai dă de roare? Dacă nu ești mai bine, haine, n-aveai bani de mâncare, nici de haine, dar în fine o duci așa de rău că faci reclamă la ticăi. Și când te-ai pus cu abi, fă te-ai pus cu cei mai răi. Și toată lumea știe că am Stiliano, Antonia, eu ti-amo, semnat abi Castellano. Hai că să terminăm cu muzica, am revenit atunci. Am închis un pic. Dar nu înțeleg de ce nu găsesc. Eu, când nu filmam, găseam 1000. Nu chiar 1000, dar 1000. Gata. Și acum nici una. În sfârșit. Uitați cum arată. Castel de nisip. Uitați. Uite așa arată. Hai să ne urcăm pe scări. Vă puneți așa ca să luați mai multe, faceți până o chitiți, uite așa. Mai faceți o dată și acum faceți, uite așa. Și găsiți mai multe, dar eu mi-a dat una, dar eu de fapt în altele găseam dar deja câte 4, câte 6. Când mi-a dat lui ăla headshot, așa sunt cu dragul, cu headshot-urile sunt eu. În sfârșit m-a omorât. Oricum, nu-i dau like pentru că dacă vreau mă ascundeam, dar... Na. Și ați văzut cum se găsește foarte easy peasy. Se găsesc. Pentru mine, dar pentru voi, acum mi-am găsit greu, dar ați văzut că am 18 acum. Și uite cum o să se dea. Falcarul ăsta. Grenada o să dea. Dar am uitat că v-am spus. La tigăi. Aici am nimic. Și cam atât a fost videoclipul. Cu voi a fost Torța Vie. Să nu uitați să vă abonați la canalul meu. Și ne vedem în al doilea videoclip. Pa, pa!